Secretele de sub ghețari. Te-ai întrebat ce secrete sunt îngropate sub ghețari? Ceva inexplicabil, sigilat în întuneric, începe să respire. Vezi ce lucruri ciudate au găsit cercetătorii și ce pericole ascunse se trezesc odată cu topirea giganților înghețați. În materialul de astăzi vei descoperi, în 3 capitole, ce ascunde gheața de mii de ani, ce au găsit cercetătorii sub calotele polare și ce riscuri reale pot apărea pe măsură ce ghețarii se topesc. Capitolul 1. Ce ascunde gheața de mii de ani? Sub întinderile albe din Antarctica și Groenlanda, lumea nu a dispărut. A fost conservată. Strat peste strat, gheața s-a așezat lent, timp de sute de mii de ani. Fiecare iarnă a adăugat o peliculă nouă, fiecare furtună a adus praf, fiecare respirație a planetei a fost prinsă în bule microscopice de aer. În adânc, aceste bule au rămas intacte, aer din epoci în care niciun oraș nu exista, niciun nume nu fusese rostit. Când cercetătorii au forat la adâncimi de kilometri, au scos la lumină aceste fragmente de trecut. Analizele efectuate de NASA au confirmat că gheața păstrează compoziția exactă a atmosferei din vremuri îndepărtate. Nu este o ipoteză, este aer real, închis acolo de sute de mii de ani. Dar ceea ce se află sub gheață nu înseamnă doar amintiri ale climei. Sub calota antarctică, în întuneric complet, se află lacuri ascunse de milioane de ani. Lacul Vostok este unul dintre ele, o masă de apă izolată, prinsă între presiune și frig. Analizele au indicat prezența microorganismelor. Viață care nu a avut nevoie de lumină, care a evoluat fără contact cu suprafața. În permafrostul siberian, gheața a păstrat trupuri de animale dispărute și organisme microscopice rămase adormite. Cercetători ai Centre Național de la Recherche Științific au identificat virusuri vechi de 10.000 de ani încă detectabile în probele extrase din solul înghețat. Tot ce a fost prins în ea a rămas închis, ca într-un seif natural, ferit de timp și de lume. Iar dacă acest seif începe să se deschidă, întrebarea nu mai este ce a fost acolo, ci ce iese acum la suprafață. Capitolul 2. Descoperirile care au surprins lumea. Pe măsură ce ghețarii s-au retras, trecutul nu a ieșit la suprafață treptat. A apărut brusc. În Siberia au fost descoperite trupuri aproape intacte de mamut lânos, țesut, blană, chiar și organe conservate 10.000 de ani. Frigul a oprit descompunerea și a păstrat materia într-o stare aproape neschimbată. În nordul Europei, topirea ghețarilor a dezvăluit unelte, săgeți și haine vechi de mii de ani, obiecte pierdute de oameni care au trăit într-un climat diferit, într-o altă realitate. Gheața le-a ascuns complet, apoi le-a redat unei lumi care nici nu știa că exista. Descoperirile cele mai sensibile au venit însă din permafrostul siberian. Cercetători ai Centre Național de la Recherche Științific au identificat virusuri vechi de 10.000 de ani. În laborator, unele au demonstrat capacitatea de a infecta organisme unicelulare. Asta înseamnă că nu au fost distruse complet de îngheț, ci doar blocate. În Antarctica, studiile asupra lacurilor subglaciare, inclusiv cele legate de lacul Vostok, au indicat existența microorganismelor izolate de milioane de ani. Viața adaptată la întuneric total și presiune extremă, separată complet de ecosistemele de la suprafață. Aceste descoperiri arată un lucru clar. Gheața nu a fost doar un strat protector, a fost un depozit biologic și istoric care începe să se deschidă. Capitolul 3. Riscurile topirii ghețarilor. Topirea ghețarilor nu este doar un fenomen vizibil în imagini spectaculoase. Este un proces măsurat, accelerat și cu efecte concrete. În Groenlanda și în Antarctica, datele satelitare arată o pierdere constantă de masă de gheață. Această pierdere contribuie direct la creșterea nivelului mărilor. Orașele de coastă devin mai expuse, iar infrastructura globală începe să fie afectată.
În regiunile arctice, permafrostul care a rămas înghețat mii de ani începe să se dezghețe. În interiorul lui se află materie organică veche. Odată expusă, aceasta se descompune și eliberează metan și dioxid de carbon. Metanul are un impact climatic puternic pe termen scurt, ceea ce poate accelera încălzirea deja în curs. Există și dimensiunea biologică. Agenți patogeni conservați în gheață sunt studiați strict în condiții controlate. În prezent, nu există dovezi că reprezintă o amenințare directă globală. Totuși, faptul că microorganisme vechi de zeci de mii de ani pot rămâne viabile arată cât de puțin explorate sunt aceste medii. În același timp, ecosistemele polare se modifică rapid. Specii adaptate la frig extrem își pierd habitatul, iar schimbările pot influența curenții oceanici și echilibrul climatic global. Ghețarii au funcționat ca un regulator natural al planetei. Au menținut temperaturi, au blocat gaze și au conservat urme ale trecutului. Pe măsură ce acest strat de protecție se retrage, efectele nu rămân izolate în regiunile polare. Ele se propagă la scară globală. Înainte de concluzie, este clar un lucru. Ceea ce se topește nu este doar gheața, ci un echilibru construit în mii de ani. Concluzie. Dincolo de gheață, gheața a păstrat aer din lumi dispărute, forme de viață izolate și organisme blocate de zeci de mii de ani. Am văzut cum trecutul iese la suprafață, animale conservate, urme ale civilizațiilor vechi, microorganisme care au supraviețuit în întuneric absolut. Ghețarii nu au fost doar peisaje înghețate, au fost un sigiliu al planetei. Iar acum, când acest sigiliu se rupe, întrebarea este simplă. Suntem pregătiți pentru tot ce ar putea ieși la suprafață? Ce poveste ați dori să descoperim data viitoare? Dați like, abonați-vă și spuneți-le și prietenilor despre Povești cu Secrete.